Ar fi bine să vorbim despre o primăvară frumoasă, dar care se anunță cam tulbure cât de cât. Sau, mă rog, vremurile par puțin mai turbulente, ca să zic așa. Mulți discută de, nu știu, folosesc cuvinte mari, să le zicem crize, de exemplu, sau, eu știu, lucruri care se întâmplă mai puțin pozitive. Și totuși, în toată, hai să zicem noi, furtună, în toată furtuna aceasta există și oportunități. Și dacă tot vorbim de bani, hai să vorbim de bani, că de fapt cred că acolo sunt și întâmpinăm cu toții, atât la nivel personal cât și în business, diverse provocări. Se poate transforma și într-o furtună perfectă. Nu neapărat că, eu știu, un val poate să fie destructiv, dar cu ce vreau eu să încep e să vă întreb, există totuși și oportunități într-o perioadă atât de turbulentă? Întotdeauna există oportunități într-o perioadă turbulentă, sau că este criză sau cum vrem noi să o numim. Există oportunități, dar pentru a accesa oportunitățile, cred că în perioade precum aceasta trebuie să fim foarte atenți la ce se întâmplă în jurul nostru. Orice criză, orice situație neplăcută, orice deviație în piață, orice lucru care nu funcționează așa cum ne-ar fi plăcut odată să spunem că e normal, că nu mai trăim neapărat vremuri normale de mult timp, sau ăsta este nou normal, vin cu o serie de lucruri la care ar trebui să fim mai atenți, să fim pregătiți. Și cred că atunci când vorbim despre bani în perioada asta, cel mai important lucru este să vedem cum îi protejăm pe ai noștri și cum protejăm noi companiile noastre și cam care sunt, nu știu, avertizorii la care ar trebui să fim atenți ca să ne protejăm banii și să facem un business curat și decent. Bănuiesc că există și întotdeauna au existat cereri speciale la care bănuiesc că toată lumea se uită și toată lumea se bucură că apar. Adică, de exemplu, nu știu, proiectele mici sau așa ieșite dintr-un neant și la care toată lumea se bucură că, uite, mai există o cerere, mai există pe piață. Cât de pozitive sunt aceste... Cred că, în primul rând, trebuie să pornim de la context și contextul e următorul. În ultimii ani, România a intrat și intră în continuare foarte mulți bani pe fonduri europene. Asta este vestea bună și vestea extraordinară și asta vedem în jurul nostru, că se schimbă spre bine. Vestea mai puțin bună este că toate mecanismele de disbursare a acestor bani nu au fost poate cele mai bine puse la punct. Și atunci au existat întârzieri și există în continuare întârzieri în încasări din acești bani. Întârzierile astea au dus într-o zonă în care creditul furnizor, cum îi spunem noi, sau companiile care se bazează una pe cealaltă, au atins niveluri foarte ridicate. Și asta a dus la o creștere a nivelului de încredere între companii, chiar dacă nu neapărat declarată, dar e un nivel de creștere a încrederii. Pe de altă parte, poate duce la, ce spuneai tu mai devreme, apariția unor disruptori în piață care, nu le-aș spune speculatori. Întotdeauna în astfel de perioade există solicitări care te fac să tremuri de plăcere când ești în vânzări, că ți se pare că ai închis un deal. Iar deal-urile se închid de obicei în momentul în care recupere și bani și cam asta ar fi prima chestie. Cumva, cum ne dăm seama dacă această ofertă, dacă această cerere nu este prea bună ca să fie adevărat? Și sunt astfel de cazuri care se întâmplă în mod constant. Atacuri de tipul, nu știu, firme false, semnături false, cereri masive, dar în același timp vestea interesantă aici este că toate aceste atacuri au elemente la care ne putem uita, astfel încât să minimizăm impactul lor. Nimeni nu spune că o să putem să le aducem la zero. Da? E ca la furtul de mașini, pe măsură ce noi facem o alarmă mai bună, cineva descoperă o metodă mai bună să o spargă. Dar ăia care descoperă o metodă mai bună sunt mai puțini de obicei. Deci nu cred că e fezabil să ne gândim vreodată la zero.
da? La o situație ideală. Cred că e fezabil să ne gândim ce putem să facem astfel încât să reducem o astfel de situație sau prezența unor astfel de situații. Și ce fel de indicatori ar trebui urmăriți sau eu știu, dacă tot vorbeai de avertizori, din punct de vedere al financiarului, la ce ar fi bine să ne uităm, eu nu știu, către o firmă pe care poate n-am lucrat sau e prima cerere sau, deși cred că se întâmplă și la firme care la un moment dat au mici probleme financiare. Înainte să te uiți la componenta financiară, cred că e bine să te uiți un pic la firmă în ansamblu ei, să te uiți un pic la cine îi sunt acționarii, de cât timp activează pe piață, cu ce alți parteneri a avut. Sunt acum disponibile foarte multe instrumente unde poți face o verificare sumară. Poți să te uiți pe Registrul Comerțului, poți să te uiți pe Ministerul Finanțelor, poți discuta cu un asigurator. Sunt și companii care în schimbul unui abonament lunar, care e absolut rezonabil, îți pot oferi detalii despre statutul juridic și financiar al unei companii pe care tu o targetezi să-ți fie partener. Cu asta aș începe. Aș începe cu componenta asta juridică, cu partea de bonitate în plan secund, bonitate financiară, dar e important dacă acționarii respectivi nu au procese pe rol, nu au încercat să păcălească alte companii, nu au eliberat bilete la ordin sau cecuri fără acoperire. Asta spune mult despre calitatea oamenilor și a companiei în sine. În plan secund, la fel de importantă este și componenta financiară. Iar și aici sunt o grămadă de instrumente și o grămadă de informații pe care le poți accesa, la care te poți uita și poți face o analiză a bonității financiare a companiei respective. Noi lucrăm cu un asigurator, deci avem un sprijin adițional, dar ne uităm și noi la bonitatea financiară a clienților noștri și a potențialilor noștri clienți. Ne uităm la solvabilitate, ne uităm la grad de îndatorare, ne uităm la capitalurile lui proprii, ne uităm la dependența lui de anumiți clienți, de anumite surse de finanțare. Sunt mulți indicatori care îți dau o grămadă de informații fără să le ceri. Doar accesându-le, de multe ori sunt disponibile pe Ministerul de Finanțe, cum spuneam mai devreme, adică nici măcar nu trebuie să îi le cer partenerului. Ai acces la un minim de informații. La fel, să vizitezi partenerul respectiv, să te duci să vezi unde are birou, să nu fie pe un teren viran sau să ai vreo surpriză de genul ăsta, cum s-au mai întâlnit de altfel în piață. Adică ai la dispoziție foarte multe, în ziua de azi, foarte multe variante prin care poți să-ți verifici partenerii, astfel încât să te asiguri de întreaga lor corectitudine și, transparență. E o relație de business. Trebuie să ne situăm pe poziții de egalitate. Noi nu ne dorim să câștigăm cu orice preț. Trebuie să fie un câștig de ambele părți, că de aceea facem business. Și atunci, cumva, lucrurile trebuie să fie transparente în oglindă, să câștigăm amândoi, și noi și partenerii noștri, pentru că numai așa poți să construiești pe termen lung. Altfel, e doar o oportunitate de moment. Da, și într-adevăr, cum e și regula în vânzări, o vânzare se încheie atunci când banii au intrat în cont, cum ar veni. Da. Spuneai de asigurator. Care ar fi, hai să spunem, avantajele cele mai importante a lucrului îndeaproape cu o firmă de tipul acesta? De asigurări. De asigurări, da.
Asigurarea nu e făcută ca să obții un câștig. Asigurarea e o plasă de siguranță. Practic, îți oferă ție un confort și o expertiză de a continua să faci business. Plus că un asigurator are o vechime în piață, cunoaște industria, și aici e foarte important, nu toate industriile sunt la fel. Și atunci ei au suficientă expertiză să se uite un pic la dincolo de niște aspecte elementare. O asigurare e de cele mai multe ori scumpă, dar se pot găsi și formule mai accesibile. Dar ăsta e, întorcându-mă la întrebarea ta, asta îți oferă o asigurare, îți oferă o plasă de siguranță. Nu câștigi ceva din treaba asta, adică nu e un cost, dar totodată îți dă un confort de a face business. Și este o cheltuială, trec un pic în zona de contabilă fiscală, este o cheltuială deductibilă față de un provizion potențial, o pierdere potențială, care nu este integral deductibilă decât în anumite condiții extrem de restrictive sau, mai restrictive, și atunci e o metodă prudentă de a face business. Mai sunt și minusuri, nu într-adevăr, dar trebuie privită componenta de siguranță. Eu asta văd în primul rând la o asigurare. Acum și Codruț poate spune din partea de vânzări cum. Din punct de vedere comercial, cred că lucrurile ar trebui tratate simplu. Cred că ar trebui să ne gândim la niște reguli de bun simț, știi? Adică nu ceri sau nu te aștepta ca partenerul din față pe care tu nu-l cunoști, da? Și îl vezi poate pentru prima dată, să facă o chestie pe care tu n-ai face-o. Da? Vorbeam mai devreme de avertizori. Nu știu, uită-te la un ONRC, vezi dacă s-a schimbat acționariatul în ultimul timp. Știm cu toții că se vând companii bune tocmai pentru a fi date țepe. Uite-te la chestia asta, vezi dacă a apărut vreo schimbare, uite-te la fața acționarului până la urmă, și nu vreau să fie nu spun cu reavoință, dar la un moment dat sunt niște discrepanțe între cifrele unei companii mari și fața celui care o conduce. Adică e utopic să crezi că o astfel de companie costă de persoană de 70 de ani, dacă îți afișează o cifră de afaceri de nu știu câte milioane. Sunt niște semne, adică sunt lucruri de bun simț, le spunem noi, dar cumva trebuie să fim puțin atenți la ele. Și n-aș zice că acum mai mult decât oricând. Cred că trebuie să ne obișnuim să intre lucrul ăsta în natura noastră de a face business. Și ăsta trebuie să-l luăm și să-l integrăm cu faptul că în orice business, ai posibilitatea să spui nu până în momentul în care marfa a plecat de la tine sau ai dat banii. Din momentul în care tu ai dat marfa, ăla nu prea mai este o opțiune, că tu vrei să recuperezi banii. Și cumva aici Florina poate să completeze mult mai bine, că e pe zonă fiscală, dar potențialul profit îl pui în balanță cu un impact pe cash flow. Adică țeapa este un impact pe cash flow. Dacă cineva nu-ți plătește, e o mare problemă. Tu ai în continuare datorii la furnizor, tu ai în continuare salarii de plătit, tu ai lucruri de făcut ca firma aia să o ții în picioare. Da? Uită-te la ce tip de firmă este. Spunea mai devreme Florina despre asigurator. Da, asiguratorul vede toate industriile. Noi ne uităm la industria partenerilor noștri care sunt tot în zona noastră, dar partenerii noștri vând către toate industriile. Ei pot vinde către, automoto, către, industria prelucrătoare, whatever. Și atunci, cumva, cine are o experiență și o vizibilitate mult mai bună decât oricine, și față de noi și față de partenerul nostru, este asiguratorul care face studii sectoriale, care face analize de piață și care îți poate atrage atenția pentru suma respectivă, care, repet, nu e una foarte mare, îți poate atrage atenția asupra unor potențiale riscuri. În rest, așa, la firul ieri putem discutăm de foarte multe lucruri, dacă vrei, despre chestii care se întâmplă în mod constant. Nu știu, îți dau un exemplu de avertizor. Ai un partener care îți face o ofertă, îți face o cerere pentru 100 de Apple-uri și el are 2 angajați.
Adică în momentul ăla spui întrebarea, ok, tu ești clientul final, ce faci cu ele? Știm cu toții că Apple... Da. Și știm cu toții că Apple este o marfă foarte scumpă și în general atacurile se dau pe ASP mare. Pe marfă cu valoare mare. De ce? Pentru că cele mai multe dintre ele nu sunt așa voluminoase, se pot transporta foarte repede, se pot vinde foarte repede și dacă te-a prins, ăla e. 100 de Apple-uri? Nu știu, dăm tu în cap pe masa asta. Da? 100 de Apple-uri în bani înseamnă mult. Foarte mult. Adică îți poate debalansa o companie de multe milioane.